Bună tuturor! Astăzi vreau să vă arăt cum puteți să vă faceți singuri o bendiță. Începem cu o floricică. Avem nevoie de 10 cerculețe de voal alb și 10 din bumbac sau orice alt material sintetic pentru floare. Dimensiunea o puteți alege voi în funcție de cât de mare vreți să fie floarea, la fel și petalele. Puteți să faceți din 6 iese floarea mai mică sau din 10 vreau să iasă o floricică mai mare. Împăturăm petalea în două, de fapt în 4, și cu acul din loc în loc băgăm. Așa, aceasta va fi prima petală. Facem la fel cu toate următoarele 10. Așa, după ce am pus toate floricelele, petalele floricelei pe ață, le legăm de oaltă și aranjăm fiecare petală în parte să arate frumos. Nu trageți foarte tare de ață pentru că se rupe. Așa arată floricica noastră roșie. Aranjăm petalele. Îmi place să fie foarte aranjată, fiecare petală să fie perfectă. Și ne apucăm de a doua, din voal. Facem la fel cum am făcut prima floare. Fiecare petal împăturăm în 4. Voalul este puțin mai greu de lucrat cu el, deci veți avea puțin mai mult de muncă. Nu stă, fuge. La voal băgați acul din loc în loc mai des decât la petalele roșii, ca să stea mai așezat din cauza că fuge. Așa. Și le punem pe ață toate petalele, 10 la număr.
stricat ovalul, nu stă, nu se așează și atunci nu arată bine. Petală cu petală. Și acum o așezăm una peste alta. Avem nevoie de un nasule pe care îl vom îmbrăca în material. Nu contează culoarea noastră, putem să un roșu, alb, chiar și negru. Eu folosesc acesta, ca mărime mi se pare potrivit. Și îl îmbrăcăm în material alb. Material alb, punem nascurile de sub. Așa va trebui să arate îmbrăcată în material. Și deasupra, peste acest material alb, punem dantele. De data aceasta voi folosi dantele roșie pentru că vreau floarea să fie alb-roșu. Vedeți ce bine arată? Și pe dedesubt punem acul și efectiv o învârtim. Strângem. Să fiți atenți în mijloc, să fie centrat în mijloc. Și acum facem aici un nod în spatele nasului pentru a nu se desface materialul. După ce am terminat, tăiem. Să notez și asta. Tăiem surplusul de aici din spate. Nu fie foarte mult. Și acum va arăta floricica așa.
acum o lipim de floricică. Avem nevoie de o bucățică de fetru pe care o punem aici, în spate, la floricica roșie. În ce poziție punem floarea albă peste. Așa vreau să pun și o pun chiar lângă, așa să le pun. Și umplu acest mijloc cu silicon. Nu plin, cel mai mult pe margini și de pe margini să curgă în jos în gaură. Se lipește tot roatul și să fie foarte rezistentă. Și apăsați ușor în jos, nu foarte tare. Acum mijlocul, nastulele îmbrăcat în material alb și dantelă, pe care îl atașăm aici. La fel procedăm, punem silicon pe margină, foarte pe margină, nu exagerăm, că altfel iese afară când punem nastul. Nici aici nu apăsăm decât, cât este nevoie să se atingă de silicon, să nu iasă în afară. Atâta timp cât floarea este caldă, nu tragem de ea până nu se răcește, abia atunci devine rezistentă. Așa, mă întoarcem și vom lipi bendița. Așa o lipim. Cu cusătura aceasta în jos, ca să nu deranjeze la cap. Un silicon roată cu bucățica de fetru. Punem bendița în mijloc. Așa. Punem din nou silicon doar pe bucățica asta de și deasupra atașăm un alt cerculeț din fetru. Gata. Aceasta este bendița. Așa arată. Face parte dintr-un set pentru o fetiță, turban și bendiță. Vă arăt și turbanul. Floricica aceasta de pe turban este realizată la fel. Doar este simplă și în mijloc am pus un nastul mai frumos, nu învelit în material. Mai multe modele de floricele și turbane puteți vedea pe pagina mea BIM Handmade. O zi